Sunt în fața bisericii Cașin. O știți cu toții. Am fost până în piață, aici, la piața Domenii, să-mi iau și eu niște legume, zarzavaturi, pentru că e sezonul salatelor. Și trecând prin fața acestei biserici, de cu ani în urmă, în liceu, în facultate, veneam cel puțin de 2 ori pe an, adică de Paști și de Crăciun. Aici petreceam în general slujba de înviere. Și uitându-mă la biserică cu drag, cum mă uit la orice biserică, am constatat un lucru care, sincer, m-a surprins, eu crezând că nu voi mai putea fi surprins. Ce vedem acolo sus, pe turla bisericii? Exact. Antene pentru telefonia mobilă. Sunt pe toate turnele, pe turnele mici, de jur împrejur. Și jos, în stânga intrării, e partea tehnică. Sincer, oamenii ăștia n-au niciun sfânt. Cum să pui antene pe biserică? Bun, că cei care le-au instalat, ăsta e jobul lor, să pună antene. Dar cum a putut să accepte Biserica Română, Patriarhia Română, să se instaleze pe un lăcaș de cult antene? Greu de înțeles. Asta este țara în care trăim, în care surprizele neplăcute apar în fiecare zi. Să ne ajute Dumnezeu să trecem și peste asta și să ne putem bucura de o viață frumoasă și liniștită. Doamne ajută!